Fă tu și pentru mine, de Bogdana Găgeanu. Rugăciunile au început să fie o paradă și sunt tarifate de către preoți, în funcție de destinația lor, după ureche și în mod direct proporțional cu buzunarul clientului. Astfel au apărut rugăciuni pentru a câștiga la loterie premiul cel mare, rugăciuni pentru a câștiga o mașină sub capacele de bere, rugăciuni pentru a te căsători cu un individ sau o individă cu bani mulți și zile puține. Rugăciuni pentru a putea copia la un examen, din păcate nimeni, sau mă rog, aproape nimeni nu se mai roagă pentru suflet, pentru iertarea păcatelor. Sufletul a devenit un soi de marfă perisabilă, a cărui termen de expirare a fost depășit încă de la vârsta copilăriei, sau în cel mai fericit caz, în pragul adolescenței. Însă cel mai grav e faptul că am ajuns să ne mândrim cu păcatele noastre. Doar morți au mai păstrat un gram de puritate, și asta pentru că pe vremea când aceștia erau în stadiul pe care noi îl numim viață, n-au cunoscut. Nu s-au înfruptat din toate poamele viciului. Pe vremea aceea nu-și pierduseră definitiv rușinea și se temeau de divinitate. Astăzi, morții au pus stăpânire pe morală, rușine și credință și au închis după ei porțile raiului. Dacă ar putea vedea din lumea umbrelor ce se petrece acum pe pământ, bunicul meu s-ar răscoli în pământ ca titirezul. Bunica mea la fel. Mama oare ce mai face? Mai dor oare cicatricile? Ce proastă sunt din lumea în care se găsește ea, acum se spune că a fugit pentru totdeauna durerea, întristarea, suspinul. Cel puțin așa se spune. Într-una din seri mi-a apărut în vis. Nu m-am speriat ce am întrebat-o. Ce mai faci, mamă? Cum e acolo? Acolo la Dumnezeu în chirie. Ce frumoasă ai rămas, mamă, nu te-ai schimbat deloc. Pe cine cauți, mamă? Pe tata? Pe soția lui? Pe bunică? Pe mine? Pe mine de ce nu mă cauți? Nu ești curioasă să știi cum sunt, ce am ajuns? Pe tine nu te sfâșie dorul de mine, așa cum mă arde pe mine ori de câte ori cu lacrima în colțul ochilor. Îți privesc chipul într-o fotografie îngălbenită de ani, furată dintr-o cutie de pantofi a tatei. Mamă, e chiar atât de mare distanța între lumile noastre încât nu mă auzi cum urlu, cum strig, cum mă chinui să ajung la tine. Ți-e frig? Mamă?